Bună ziua! Numele meu este Bițun Alexandru și tocmai am fost îmbrăcat ca un gay. A trebuit să ies pe stradă, așa, în halul acesta. Hai mă, morții tăi! Pentru că un prieten de-al meu foarte bun, dar foarte prost băgame și pola. O să-l bag pe Facebook? Scuze. Mi-a poruncit oarecum să ies așa, pentru o pungă, 2 pungi de chipsuri, 2 țigări și 2 beri. Mamă, să știi că te-am iubit. Și acesta este ultimul meu mesaj. Și nu vă mai uitați în pula mea așa la mine că mă sperii. Gata, oprește-mă. E ultimul mesaj de când o să fie virgin în cur. Morții tăi. Adidas George. A se menționa că toată lumea se uită la mine ca la ultimul poponar. Bine, asta nu ar fi o noutate. Băgame și pula în gura ta. Adidas super șmecheri și că-ți băci. Plus că cu 10 numere mai mari în pula mea, asta poartă 52 la picior. Ia mă să-l vedem și pe Georgel. Prietenul meu bun care m-a pus să fac această... Pardon. Această prezentare de modă în acest cartier Rahova. Pentru acești cetățeni din cartierul Rahova, această prezentare a lui domnul Bițune Alexandru. Bun, gata, hai. Este ca și... Deja e prea multă ne cerem scuze pentru toate cuvintele urâte și pentru toată lumea care n-a putut cenzura aceste cuvinte. O seară bună să aveți și să avem la bateria. Gay-ul, partea a doua. Hai mă, gata, dă-te în chilul meu. Să luăm un interviu. Și unde faceți, domnule? În pulă. Cum? Satelitul. Vă simteți bine? Cum sunteți îmbrăcat? Filmează-mă mai de departe să vadă lumea ce am în mână. Pentru asta trebuie să fiu îmbrăcat așa. Cum îl cheamă pe ăla de venea să ne zică că i-a murit nevasta în fiecare zi? Că i-a născut nevasta. O pâine, vă rog! Și unde mergem? În pulă. Am uitat să nu mai înjur că vede măta. Așa? Și unde mergem? În pulă. Ce părere aveți despre infinit? Infinitul este un lucru care nu poate fi finit. De unde ați aflat asta? Hello! Sunt un... Pula mea, cum se zice? Intelectual! Intelectuală vrea să zic, că ne cerem scuze pentru... Dar pentru acest videoclip ce ați făcut să apărți în această filmare? M-am îmbrăcat ca un gay. De fapt, un tovarăș m-a îmbrăcat ca un gay. Și m-am mituit să ies pe stradă în halul ăsta. 2 pungi de chipsuri, 2 batoane de ciocolată și 4 beri. Am înțeles. Și doar pentru atâta v-ați îmbrăcat în halul ăsta? Pula mea, eu mă vând repede, sunt un fel de curvă masculină. Aha, am înțeles. Și pe unde faceți trotuarul? În pizda mea, gata cu ăsta. Mă enervezi. Înțeleg că mă torturez, dar nici așa. Am înțeles. Prin ce zonă vă aflați în acest moment? În Saint-Tropez. Saint-Tropez, frumos oraș. Un fel de Rahovegas. Am înțeles. Și ce mașini, ce tramvaie trec pe acolo? Nu știu să ajung acasă, îmi cer scuze. M-am urcat în ăla, cum se numește, în tramvai. Și la noi la țară nu sunt mașinile așa lungi. Adică la mine la Saint-Tropez, pardon. Aha. Dar ce aveți acolo? Cu ce circulați? Cu banana penis. Slobos, n-am idei, lasă-mă, nu mă mai filma. La tine la țară sunt semafoare? La mine la țară se bat prietenii care își îmbracă prietenii în gay. Adică încercați să băteți un apropo sau nu știu, doar întreb. Să-mi bag la rata și să-ți dau la pie de în gură. Aveți un mesaj să spuneți cuiva? Da, dacă îl prindeți pe Moș Crăciun, legați-l de calorifer și fudeți-l în cur, numai după ce îl bateți cu lighean. Alt mesaj de sărbători pentru cineva? Să-i sugă George pula. Cui? Lui ăla care se uită acum la filmul.
Sau aia să-i lângă pizza. E bine, dacă ar fi aia, n-ar fi o problemă. După aia ce-ți dai limba. Ați greșit în drumul, domnule. Îmi bat pula. Urmă de pulă și bate copii proști ca acest reporter cu Nuiaua. Vă rugăm frumos, nu vorbiți urât despre mine, adică am fost trimis aici pentru dumneavoastră. Adică sunteți plătiți să fiți aici. La ce televiziune ești tu? De la Zeus TV. Zeus TV. Mi se rupe pula, frate, eu vreau să-l bat pe ăsta mic, amândouă deodată. Chiar îmi cer scuze, cu mine vorbiți? Să-mi bat pula, ea de viață. Și eu să-mi bag pula în aia care a fost în spate. Așa, despre ce vorbim? Hey, give me five, motherfucker! Așa, unde rămăsesem? Toate ca toate, trebuie să arătăm de ce am făcut acest filmuleț. Acum intrăm puțin în practică. Copii, dacă vă drogați, opriți-vă acum. Stați puțin, îmi cer scuze. Niște sfaturi de la domnul Chelo pentru toți oamenii care... Ți se pare că schel? Nu, dar aceasta este porecla dumneavoastră. Numele de scenă pot să spun. Nu, poreclama e Biții. Biții, îmi cer scuze. Biță de la Biții. Idiotule! Biții de la Idiotule, așa cum spune această persoană care în această seară este îmbrăcat, după cum vedeți, a gay. S-a vândut, pur și simplu și-a vândut trupul mai ceva ca acele femei prostituate, putem spune, care fac trotuarul în fiecare zi pentru că nu au ce să ducă acasă pe masă. Ne cerem scuze. Știi ceva? Vă ascultăm. Mi se rupe pula. Am înțeles. Puteți să vorbiți frumos, chiar nu avem cum să cenzurăm atâtea cuvinte urâte din partea dumneavoastră. Noi v-am vorbit. Eu să încerc să cenzurez, băga mea și las să-mi bag. Chiar vă rugăm, puteți să vorbiți și frumos dacă se poate. Nici o problemă, băga mea și la ta. Domnule, o să las microfonul jos și cred că o să vă iau la bătaie sau la pulă mai degrabă. Sau hai să las microfonul jos să te bat cu el. Pula mea pe aici. De ce? Nu. Este o biserică în dreapta. Dacă intru în biserică mă pun de popa la chelie. Chiar o să-mi zică mi să zică chelul. Da, încă... Sunteți de acord cu căsătorile între populari? Că eu nu sunt și îmi bat pula nimeni. No offense. Am înțeles ce... Dacă am înțeles bine ce ați spus mai devreme, ați spus să vă futeți singur? Sau... Ați spus că îi futeți pe toți ăia populari sau... Nu, îl pun pe George să-i fute, că lui place. Am înțeles, deci să vă futeți pe dumneavoastră. Asta numai dacă îmi dă 2 țigări, 2 pungi de chipsuri, 4 beri și 2 batoane de ciocolată. Am înțeles, pe asta n-ar duce mai mult de 30 de lei. Băga mea și pula. Vă rog frumos, nici chiar așa să mă scuipați, domnule. Nu, deci nu se poate așa ceva. Da, nu se poate așa ceva? Nu. Bine, băiatule. Nu mai știu ce să mai zici, pula. Deci, băi, copii, toate ca toate, acest video este făcut cu scopul de a vă ajuta să vă lăsați de droguri, că o să ajungeți ca mine, pula mea. Am înțeles, dar un mesaj pentru toate mămicile care urmăresc acest videoclip și chiar nu știu... Pentru Europa, nu suntem ciori, nu stăm în corturi, facem eforturi să ne elevăm și ne băgăm pula în George după ce cântăm la acordeon. Am înțeles, dar știți că în acest moment ați făcut puțin reclamă pentru melodia Europa, artiști fiind Paraziții. Da. Am înțeles întrebarea, mai puteți răspunde, mai puteți întreba încă o dată, vă rugăm frumos? Nu. Păi, ca să putem să vă răspundem la întrebare și să facem telespectatorii să... Chiar crezi că o să urmărească cineva filmulețul până la secunda asta? Eu da. cred că s-au plictisit deja în pula. Da, pentru că dumneavoastră o să ne aduceți foarte, foarte multe vizualizări pentru acest videoclip. Să vezi ce vizualizări ți-aduc eu, bă, și... ce mă mănâncă, bă. Am înțeles. Încă 2-3 întrebări, dacă se poate. Bagă. Din ce părinți vă trageți? Români, țigani, pot să spun și brazilieni, americani? Eu sunt român, țigan, piscopac, arab, sloboz, evreu, la tavă. Am înțeles, să înțeleg că mama dumneavoastră a făcut trotuarul ca dumneavoastră sau? Nu, am lucrat pe centura Bucureștiului. Am înțeles.
Este o meserie foarte grea pentru multe persoane. Nu pentru multe persoane, pentru multe pizde, că pizda suferă, nu persoana. Am înțeles. Și Pula mea, oprește-l că m-am plictisit. tatăl dumneavoastră, ca ce lucrează? Tata? Da, E freacă parașutist, mentă. agață parașute. Să mor eu. Agață parașute de... De pulă. Am înțeles. Parașute, na. Am înțeles. Are o meserie foarte interesantă tatăl dumneavoastră. Cunoaște o grămadă de persoane în fiecare zi? Tata bate oameni în păduri, știi? Cu ce? Să te trezești legat de un copac. Aoleu, asta chiar ar fi neplăcut. Da, și ca ultimă întrebare... Ca ultimă întrebare... Ultima, în sfârșit. Ce părere aveți despre România și despre poporul român? România în perioada interbelică a fost altfel decât România de acum, România după comunism, post-comunistă. Pentru că... Ne cerem scuze, o mică publicitate. Revenim. Auzi, da, tu chiar îți bagi joc de mine? Bă, băiatule, tu chiar îți bagi joc? Bă, tu vrei să te iau la bătăiu? Bă, băiatul. Gata. Bună seara, domnilor și domnilor! Suntem aici la Sadova Sat, acest membru al familiei Zdramblin, Stronkin a reușit marele incredibil să ține într-o mână în acest moment. Oh, a terminat! Bună seara, un mic interviu înainte de a termina What? seara. I'm sorry, I am from England. I'm here. No, I'm from England, you're fucking Romanian. Okay, I just try to speak English now. You don't speak English so well because I'm gonna fuck you in your ass. Okay. I just wanna ask you something. You are from Sapoca. Sapoca. Okay, and this is from? Fetele de la Căpâlna. Oh. Ladies from Căpâlna. Okay, I understand now. And what you do tonight? Why the television is here and recording you and all something like this? I'm dressed like a gay because Okay. of my friend George. Can I recording you? Can I recording you? Can I mai zi română? Can I record you? Okay, no problem. Okay. Oh, you are look so nice. So what you do tonight after this train? I'm gonna fuck Romanian bitches. Okay, and where you can find? What? Where you can find these? Romanian bitches? Yes. Everywhere. They're everywhere in Romania. My tongue is așa. Okay, I understand. So that's why I'm speaking so blah, blah. Okay, I understand. So you drink something tonight? No, you can stop the video now. Okay. See you.